Învață din greșelile altora că n-ai timp să le faci tu singur pe toate. Pentru ca răul să triumfă, e suficient ca oamenii buni să nu facă nimic. Dacă cineva n-a greșit niciodată, înseamnă că n-a încercat să facă nimic nou. Pe hoții mărunți îi trimitem la închisoare, iar pe cei mari îi numim în funcții publice. Marea taină a existenței nu constă în a trăi, ci a ști pentru ce trăiești. Prefer să deranjez cu adevărul decât să fac pe plac cu lingușiri. Avem 2 urechi și doar o gură pentru a putea asculta de 2 ori mai mult decât putem vorbi. Cea mai înaltă treaptă a inteligenței omenești este capacitatea de a observa fără să judeci. Există o categorie specială de soți, aceia care nu vor să audă decât ce spun ei. Oamenii trebuie cunoscuți pentru a fi iubiți. Dumnezeu trebuie iubit pentru a fi cunoscut.